Bine v-am regăsit la un nou vlog super tare, un vlog pe care mulți dintre voi îl așteaptă de ceva vreme și este aici. Așa că înainte de a începe acest clip, nu uitați să rupeți butonașul ăla de like, să facem cât mai multe like-uri. Vreau să mă surprindeți din tot sufletul, așa că rupeți butonașul de like și haideți să vă spun ce o să facem noi astăzi. Dar înainte să vă spun ce o să facem noi astăzi, vreau să vă spun că vinerea asta, pe data de 21 mai, lansăm cea mai nouă și cea mai blană piesă, chiar mai blană decât Macarena, Mitraliera, tot cu M, tot pe acolo, așa că nu trebuie să o ratați. Piesa va fi lansată la ora 12, așa că sper să fiți acolo alături de mine, să o ascultați cu plăcere și să rupem topurile, să ajungem din nou 1 pe trending. De asemenea, mai avem o piesă care deja este lansată pe canalul iubitei, care se numește Fetele pe balans. Piesa este deja lansată, aveți link în descriere, puteți deja să o ascultați, să rupeți acolo butonul de like, piesa e deja nouă pe trending. Mai avem 8 locuri și o ducem și pe aia pe 1, așa că intrați pe linkul din descriere, rupeți butonul de like și ascultați piesele astea două blană, pentru că ne faceți foarte fericiți. Bun, acum că v-am explicat ce și cum, hai să vă explic și prank-ul. Pentru că da, guys, astăzi facem un prank și cui putem noi să-i facem un prank mai bine decât iubitei mele, pe care o iubesc foarte mult și țin foarte mult la ea. Sper să nu se supere pentru acest prank, pentru că sincer este cel mai extrem prank pe care l-am făcut eu până acum. Nu știu ce o să iasă, chiar am foarte mari emoții. Sper ca totul să iasă bine, sper să nu se prindă că este un prank, deși s-ar putea să se prindă pentru că mă cunoaște, dar sper să ne prefacem destul de bine și să iasă treaba așa cum trebuie și așa cum sper eu, ca să aveți un clip bombă rău de tot. Avem și recuzită pentru acest clip, avem un parfumaș din ăsta așa frumos de gagicuțe, ca să transformăm în gagică. Și mai avem și un ruș, că dacă tot ne transformăm în gagică, să ne transformăm de tot. Nu, glumesc, că astăzi nu ne transformăm în gagică, dar ar fi o idee de vlog bun. Astăzi am alături de mine aceste două lucruri pe care abia tocmai ce le-am cumpărat, pentru că vreau să o fac pe iubita mea să creadă că am avut o întâlnire sau că m-am întâlnit cu o fată cu care m-am popăcit așa, că mi-a dat cu ruș pe aici și pe aici și m-a luat și în brațe, pentru că miros a un parfum de fată și hai să vedem cum o să iasă, ce reacție o să aibă ea. Păi sincer nu mai găsesc cuvintele. Sper să mă descurc să fac lucrurile să se pare cât mai real. Să vedem ce o să spună și cum o să reacționez. Sper eu doar să nu o supăr rău și să iasă bine. Dar știu că ea nu se supără de obicei când îi fac prank-uri, dacă prank-uri strânge multe like-uri, așa că trebuie să strângem multe like-uri. Hai să vedem cum facem. Sper să nu modere și hainele, sper să modelez doar fața. Deci acesta este un ruj. Așa, hai că primul pas l-am trecut cu brio, am reușit să desfacem asta. Văd că e cam consistent, așa că o să mă dau puțin. Mamă. Zici că m-am mușcat vampirul, să mor eu. Mamă, ăsta nu e ruj, e direct hiki de la hiki, beki. Deci dacă nu-mi primesc bătaia azi, nu mai primesc niciodată. Hai să mai vedem, mai găsim un loc, că fata a fost cam sălbatică. Hai să mai dau un pic și aici. Așa. Picatul a fost pupăcit. Așa, și hai să facem una și aici, pe... Să-mi dau aici, ha? Așa. Așa, gen, pare că am fost pupat pe buza asta de sus, da? Eu. Mamă, să moare Jacksona, ori am fost pupat, ori am fost bătut. Să vedem ce reacție o să aibă, ori să mă bată ea, ori să plângă de că am fost bătut. Și acum, hai să vedem și cu parfumelul, ca să mirosim a gagică, ca să... Mamă. M-am strupit Jack. Gata, frații. Bă, dar miroase, nu glumă, să moară Jacksona. Bun, guys, pe buze sunt, pe gâtut sunt, parfumat sunt. Mă pun să conduc, guys, mă duc spre căsuță. Avem setup-ul complet. Băi, sper să nu-mi iau bătaie. Mamă, deci nu mai pot, băi, deci tremur, serios, mamă, acum hai să zicem că sunt mai ok, dacă nu să ajung acasă, cred că
cred că o să tremur din toate încheieturile și sigur să se prinde că mă cunoaște. Iubita este acasă în acest moment, acasă unde avem și studioul. Iubita a ales să nu meargă cu mine în București astăzi pentru că eu am avut puțin tică treabă cu piesa Mitraliera, am vrut să iasă perfect, așa că nu trebuie să o ratați vineri pe 21 la ora 12, iar iubita a rămas acasă pentru că, din câte știți, anul acesta avem bacul și iubita este o fată conștiincioasă și învață în continuu ca să ia 10-10-10. Hai să mergem, mama, arată, zici că ori mi-a luat bătaie, ori știți când beți suc și vă rămâne budă așa și vă înroșiți fix așa arăt. Hai să mergem acasă și să vedem ce o să se întâmple. Dacă s-ar întâmpla invers, să vină ea așa, cred că aș leșina pe moment. Așa că mă pun în locul ei și cred că o să fie aiurea rău de tot. Sper să fie ok, dar... De unde mi-a venit ideea asta? Acum pare nu mai pare o idee așa de bună. Oh my god, hai să vedem ce o să iasă. Guys, întrerupem programul pentru un anunț special care vine imediat după ce acest prank s-a terminat. E de bine, așa că urmăriți, nu mă bate iubirea mea, așa că urmăriți vlogul în totalitate. Vreau să vă anunț de Boosteroid, cea mai tare platformă de gaming, unde puteți să vă jucați jocurile direct online de pe browserul vostru, fie că e Chrome, fie că e Mozilla, fie că e Internet Explorer, nu contează. Abonamentul este doar 4 euro și puțin, adică de 20 de lei îți iei cel mai tare calculator ever pe care poți să te joci orice joc posibil și la online, nici măcar nu mai trebuie să descarci jocurile pe calculatorul tău personal. Au foarte multe surprize în fiecare lună, așa că nu trebuie să ratați această ocazie de a vă distra pe Boosteroid. Dacă aveți un calculator vechi, nu mai contează pentru că acum totul se întâmplă online, nu mai trebuie să cumpărați calculatoare de gaming și chestii de astea. Aveți link în descriere, intrați chiar acum și luați-vă abonamentul super tare. Nu mă bate, te rog. Ok, guys, tocmai ce am ajuns acasă la studio. Iubita este sus, așa că o să încerc să vorbesc cât mai încet ca să nu mă audă. O să vreau să o chem pe ea aici, pentru că nu am cum să mă duc cu camera, pentru că o să prindă din prima, pentru că știe că azi nu am vrut să fac niciun daily vlog, pentru că nu am avut niște activități așa de interesante, așa că o să trebuiască să amplasez camera undeva în camera aceasta, undeva oriunde, și când o chem pe ea, să o atrag cumva în cadru, și trebuie să ascund camera în așa fel încât nici să nu o vadă, așa că hai să vedem ce și cum facem. Oh my god, în momentul ăsta chiar resimt foarte tare emoțiile. Machiajul a rămas foarte bine, chiar arată extrem de real. Chiar sunt curios ce o să simtă prima dată, ce o să vadă prima dată, ori rujul, ori parfumul sau ori ambele odată. Și sper să îmi găsesc să am vorbele la mine, să vorbesc cu ea destul de cursiv în așa fel încât să nu se prinde din prima că e un prank. Oricum ea mă cunoaște, dar hai să vedem ce o să iasă. Hai să vedem unde îi găsim loc camerei. Sper să nu o vadă, sper să nu se prindă, sper să iasă totul bine. Sunt emoțiile foarte tare, am așezat cadrul aici, o să o îndrum într-un fel să vină în cadru, sper să se ieșise în cadru să prind toată reacția ei, dacă nu, doar să se aud. Doamne, știu, orați-mi succes în comentarii, să dai cu... Doamne, știu. Puiu! Iubire, a ajuns! Ce? Iubire? Vii? Am ajuns, da, vii? Hai, puiule, că nu mai pot, sunt obosit rău de tot, mai urc până sus. Bine, puiu. Bine, tu ce faci? Nu suflu, scriam și a venit cam pe acasă și mă alergam. Nu mă alerga, el alerga mie pe scări să cobor. Bine, să rămână, mami. Să rămână, mami. Pupici. Ce ai făcut, puișul? Ai muncit la asta cu Joane? Da. Cum poți să-i la studio de la asta? Ce parfum interesant ai. Ce? Ce te-ai pus parfumul de dimineață? Păi, dimineața nu mi-am dat niciun parfum și mi-am fost la studio
Antonio al meu. Dar nu știu bani, ce ne facem în astea? În primul rând, eu nu-ți cumperi parfumul niciodată fără mine. Pentru că mereu ai zis că mie trebuie să-mi placă gen. Și să nu știu surpriză. Nu știu, zic așa. Și în al doilea rând, nu-mi place, zici că e de fată. Ce pune? E de fată? Adică mi-a parfum de fată, adică păi nu știu de mine. Nu, cred că tu faci mișto de mine cu chestia asta că ți-ai cumpărat parfumul. Chiar am vrut să văd care ți-e scuza. Și ia zi și mie. Ți-ai părat? Ți-ai pus botox? Ce ți-ai făcut? Sau... Ce? De ce? Am văzut normal? Nu, ai ruși peste buza ta. Ce ruși, puiule? Ruși, ia uite. Eu nu văd nimic, puiule, poate că n-am băut suc, poate mi s-a roșit. Da, ce ți s-a rușit? Ți s-a rușit și pe gât? Sau... Adică pe buza ai ruși și aici ai hippie, a? Ce Unde am dat naibii? Te duci la studiu și miroși a fete, miroși, ai ruși pe buze, pupături pe gât, i-am dat naibii, nu? Nu, Nu e nici o cui. ce ai? Hai că tu mă enervezi. De ce? Faci mișto de mine, nu? Ce mișto să Ți-ai luat fac? parfum nou azi. Da. Ți-ai luat parfum nou azi sau miroși tu a fată? Zic și are. Vreau să știi de ce miroși a fată. Dar nu miros afară. Ba da, miros afară. E parfum nou. Parfum nou, pe da, e parfum nou pe care nu l-am mai simțit până acum și care miroase a fată. Nu e parfum de bărbat sau parfum de sex. Atunci înseamnă că ai niște gusturi foarte iurea la parfum și eu nu te știam pe tine așa, mă rog. Nu arunc. Dacă nu-ți place, ce contează? Și nu, ia fete. Te zic foarte clar că nici n-am puterea să mă enervez atât de obosită sunt de toată ziua învățat. Te rog! Pe puțin să te explic. Adică eu am încredere în tine, tu te duci frumos la studio Da, și da, când da, vii, da. când te duci, măcar dacă te ștergăi și tu și erai în stare să te ștergi. Dar la ce să mă șterg că nu se ia nimic? De unde să se ia? Ia uite papușel, ia întoarce așa pe De ce? Na, lasă să am nicio poză, lasă! Deci stai puțin. Te rog, Antonio. Deci te enervezi. Nu m-am enervat. Nu, chiar te liniștești, știi ce ai să vorbim. Păi nu mă mai face pe mine că ia uite că la mine nu se vede. Adică scloare, sfraie, nu te văd. Lasă-și fac poză. Poftim. Poftim, asta de pe gâtul tău și Și probabil m-am orășit, nu știu, la centură sau l-am dat cu gâtul. n-ai de centură, să pune aici centura. De gât expus o care nu ce conduci, nu? Da, așa nu știu, poate m-a atins, poate m-am roșit de la ceva anume, dar nu e neapărat. Și dacă ești roșu pe gând, înseamnă că te-a ocupat cineva? Nu, înseamnă că miroși a fată. De ce miroși a fată? Când ai ceva pe gând, înseamnă că nu știu amadă? Nu mă luam la mișto, te rog frumos, știi foarte bine la ce m-am referit. Și dacă îți arăt parfumul, să vezi că eu l-am cumpărat. Da, mă rog, iată, îți zic foarte clar și foarte așa. Ți-am zis că nici nu am puterea să sunt foarte obosită. Dacă e un prank al tău, Ce vrei? chiar mă enervez foarte tare. Astea nu sunt prank-uri de făcut, Anto. Te rog frumos, lasă mă putere. Astea nu sunt prank-uri de făcut, să te dai cu parfum de fată, să fii mușcat de gât pe gât Ok, și și așa. ce să televizorul? Te rog frumos. Nu știu, nici n-am puterea. Te rog. Nu. Știi ce? Te rog. Nu. Și eu te rog. Să ce? Deci dacă e un prank, chiar mă enervez foarte tare și te-aș ruga din suflet tu să-mi recunoști că e un prank. Dar dacă nu e un prank, știi foarte bine că nu ai ce să discuți cu mine. Chiar mă enervez. Bine, gata, e un prank, uite camera acolo, gata. Nu mai supărat, te rog. Astea spus, nu e, gata. Te rog. Te drăgia ta. Nu te rog, gata. Nu, ia mă, Antoniile sunt super obosite și convins. Dar știi că mă Da, dar asta nu m-am enervat pentru că te cunosc. Mi-am luat parfum. Dar uitiți ți-ai luat tu parfum. Chiar am cumpărat parfumul ăsta. Tu trebuia să fii unul nou, bă, dar nu mi-ai curs de ăla. Pe tine îmi place. Te rog, gata, nu m-aș supăra. Nu, adică chiar... Și n-am mâncat nimic tot. De uite-te și tu cum am greu rămas și m-am și enervat. Hai, te rog, nu mai... M-am comprăgundat. Nu te mai supăra. Am fost de atunci nervoasă erai. Da, desfinam în mine. Da, efectiv, da. Hai, te rog, spune ceva. Nu vă mai spun nimic. Lăsați-mă cu placurile voastre. Am gata. Da. Gata, nu te mai supăra cu ele, nu. Guys,
vino lângă mine, hai te rog, că știi, puiule, deci toată lumea nouă ne zice, bă, dar voi vă certați vreodată din ceva? Doar din chestii de astea. Dar nu e că am simțit că e prank, dar chiar m-a enervat faptul că ai avut curajul și ai avut tupeu să vii cu ruj da pe gât, mușcat. De cine te-a mușcat de gât? Să iei tot ruj. Nu, mi-am dat așa, i-am luat un ruj care prima dată am crezut că e rimel. Dar e rimel roșu, zic ce naiba. Și se scoate așa și avea o periuță din aia așa și mi-am dat așa și după mine am întins. Da, nu e că am Dar simțit nu-ți și am știut, nu, că nu prea sunt eu cu rujurile și chiar nu am nevoie, de parfumul poți să mi-l dai, dar rujul ăsta nici nu vreau, nici nu e nuanța mea. Dar spune-ți Adică- oameni, te supăra pe mine? Da, păi fii atent, Ai de da, pulă. chiar m-am enervat, dar ți-am zis că dacă e prank chiar e pentru prima dată când mă supăr. Am știut că Antonia nu mi-ar face una ca asta. Și Normal că nu ești face niciodată una casă. și ce amuzant e! Ce amuzant e, 1,95, 1,65, hei. Să o urc așa și după să o cobor așa. Dar ne, am știut că ori ascunzi ceva pentru vlog, ori un prank 100%, dar m-a enervat, adică eu eram nervoasă, că după ce că am stat toată ziua, te-am așteptat să mâncăm împreună, mie mi-era rău, am stat să învăț, tu la studio, Nu mai tras acum, nu mai tras. m-am gândit că ai muncit, că nu știu ce, și el, ia uite mă, venea cu parfum nou, dar pe el mirosea fetița, nu știu ce, și cu ruși pe buze, dar ce-ai făcut băiatul meu? Prank ca prank, gluma ca glumă, dar vreau să spun ceva foarte, foarte important. Ai demachiant? Nu, să te demachiezi singur. Nu, Bum! te rog. Da, am vrut să mai fac o dungă, dar m-am gândit că ai crezut că e fata aia prea sălbatică. Știi? Mi-e așa rău, de ce fiind, nici n-am putere să mă manifest. Cred că dacă eram eu în forțele mele, cred că ceva... Doamne ajută că n-a fost în forțele, că cred că nu Adică! mai rămânea nimic din geaca asta. Nu e adevărat, știi că sunt foarte calmă. Da, iubirea mea, știu că ești foarte calmă. Ok, guys, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să... Da, chiar să dați acolo multe like-uri, că dacă nu strânge 50.000 de like-uri, chiar mă super grav. Și pe voi, că n-ați dat măcar acolo like. Și ce să mai facă? Nu mai știu că mi-e rău de nici măcar picioarele. Și să asculte noile noastre piese! Piesa mea care se lansează când? Vineri. La ora? Ar trebui să zic la cât mai supărat? Da! Nu, uite că nu o să mai zic ora 12. Ora 12, a zis deja, chiar a zis, da. Deci vine la ora 12:21 mai se lansează Mitraliera, cea mai forță piesă din lume, dar s-a mai lansat o piesă mai forță decât Mitraliera, Fetele pe balans, piesa iubitei mele, hop, hop. Piesa iubitei mele pe care aveți în descriere, primul link din descriere duce către piesa ei, rupeți butonajul de like, este 9 pe training, încă 8 locuri și este 1 pe training, așa că hai să o ducem cât mai sus în training, Fetele pe balans. Noi v-am pupat tare, tare, tare și ne vedem data? Hai, pui, nu te mai supăra, te rog. Hai, gata. Tot ce să nu fiu aia care mă supăr. Hai, tot o aia bună, hai, te rog, fi tot o aia bună. Am auzit că nu mai rămânea nimic din geacă. Eu care sunt calmă și... Calmă, calmă. Da. Hai să foarte ironic! Nu, dar să